Maestre, bine ați venit la Piatra Neamț. Pentru noi e o bucurie, așa cum vă mărturiseam cu ceva timp în urmă. Prima dată eu v-am văzut acum 40 de ani la Casa de Cultură a Sindicatelor. Pe atunci aveam 4 ani și mama m-a adus la concertul noastră. Mulțumesc! Astăzi ne bucurăm să vă avem aici ca un dar, cu ocazia acestei zile deosebite a Bujorului. Și dați-mi voie să vă oferim din partea municipiului Piatra Neamț și a comunității noastre o diplomă de recunoștință. Se acordă domnului Nicolae Furdu Iancu pentru harul artistic cu care a dat glas dorului, iubirii de neam și rădăcinilor românești și pentru contribuția valoroasă adusă patrimoniului cultural național. Mulțumesc! Este o onoare pentru mine, pentru grupul instrumental Cremeu. Vă mulțumim din suflet pentru primirea frumoasă. Că cuvine să mulțumim și tuturor mesterilor care au țesut cu inima și cu mâinile lor și și-au deschis lăzile de zestre pentru a ne încânta în aceste zile frumoase. Mulțumim!